scriitori români interbelici și Marea Unire. Teatrul Național Radiofonic prezintă în premieră absolută Triptic Liviu Rebreanu. Catastrofa. Dramatizare de Pușarot după novela cu același titlu de Liviu Rebreanu. Regia artistică Mihnea Chelaru. Recunosc, îmi place viața tihnită. Zbuciumările de niciun fel nu mi-au plăcut niciodată. Râvnesc la liniște multă și muncă puțină, sau chiar deloc. Am izbutit să le am de pe urma hărniciei tatălui meu, un țăran aprig, sârguitor și zgârcit, care a făcut avere. Tata a fost încăpățânat și stăruitor și își pusese minte să mă facă domn, mai ales că școala era acilea, la îndemână, în Năsăud, și nu costa nimic. Tata credea că nu mă voi opri până când nu voi ajunge avocat, sau cel puțin protopop. Eu aș fi fost mai bucuros să păzesc vacile decât să-mi sfarm creierii cu sintaxa latinească. Totuși, cu chiu cu vai, am isprăvit liceul și am trecut la Cluj să învăț legile, căci bătrânul ținea morțiși să mă vază avocat. Degeaba. Am stat vreo 7 ani pe la universitate, dar m-am hotărât să fac armata un an de zile în 2 rate. Am dat examen la ofițeri. Și spre mirarea tuturor, l-am trecut cu bine. Sub locotenent în rezervă. De ziua împăratului mă îmbrac în uniformă, în mare ținută, merg la biserică și fac senzație în orășelul ăsta liniștit. David, ce faci în casă la ora asta? Draga mea, Elvira, am puțină treabă și pe urmă mă odihnesc. Elvira, ai grijă de Titi. Nu vezi că plânge? Dar nu vrei să stai cu copilul? Ai puțină răbdare, draga mea. Nu te duci la bere, că azi e joi. Uite, au venit și ziarele, și cel românesc și cel unguresc. Nu vreau. Vreau liniște, Elviro. De ce să mă frământ? Sunt bine și cu românii, dar și cu ungurii. Ce să mă amestec? Am luat ziarele ca să nu se supere vreunul. Și ca să fiu pe deplin liniștit, nu citesc niciunul. Dar lumea vorbește. Dar nu-mi pasă, înțelegi? Îmi fac datoria de intelectual și mergem la toate balurile și serbările românești, plătind întotdeauna încincit biletul. Da. Fac daruri pentru elevii săraci, pentru toate operele de binefacere, drept care sunt menționat veșnic în ziarul local printre mărinimoși donatori și suprasolvenți. Ești un om bun, David. Hai, te rog, vină afară acum. Bine, vin. Sunt un om bun, draga mea. Da. Bun. Chiar dacă nu mergem la petrecerile ungurești, că tu nu știi o iotă, plătesc biletul ca să fie cumpăna dreaptă. David, te rog, stai cu Titi, da? Că eu am treabă în grădină, hai. Bine, Elvira, bine. Titi, hai la tata. Hai. Încă un rând. Hei, domnule Pop, ce crezi? Avem război ori n-avem? Ce război, domnule Traian Hogea? De unde război? Război, domnule, război! N-ai citit în ziare că doar ești abonat. Domnule director, vedeți, eu sunt un om liniștit. Așa și? Și nu prea mă interesează războiul. Dar ce naiba, domnule, dumneata ești ofițer. Ar trebui să te intereseze. Eu nu înțeleg, domnule. Sunt înfricoșat și abătut. Lumea s-a săturat de bine. Vă las, domnule director Hogea. Merg spre casă. Merg sănătos, David Pop. Doamne, ce om! Parcă e pe altă lume.
Elviro! Mi se pare că ne-a bătut Dumnezeu. Davide, Auzi ce spune Hogea? Că se face război. se vede că s-a săturat lumea de bine. Numai războiul ne mai lipsea. Davide, dar nici tu nu lua în serios tot ce trâncănește Hogea. Că doar și câte verși uscate spune. Război. Război. Cine m-a pus pe mine să mă fac ofițer de rezervă? Cum de nu m-am gândit atunci? Tatăl meu m-ar fi putut scăpa de armată cu bani sau pentru boală sau cine știe cum. Câți n-au scăpat? Acum nici nu mi-ar păsa de război. Am simțit eu greutatea titlului și mai înainte, când trebuia să pierzi în fiecare vară câte o lună cu manevrele, să mă obosesc, să mă chinuiesc. David, Dar azi părerea de rău mă copleșește și îmi tremură sufletul. Oh, Doamne, ce dobitoc am fost! Ce dobitoc am fost! Davide. Uite aici, uite ce zic articolele astea războinice, sfărăitoare și amenințătoare. Acum, ce-o fi, o fi. Ce-or face alții, voi face și eu. Parcă numai eu va trebui să plec. Cum mi-o fi scris? Și pace bună. Ai venit, David? Ai găsit tot ce trebuie? Da, Elvira, am fost în târg și am mai luat una alta. Bine. Am să scot uniforma să aerisească. De-o fi ceva, eu să fiu pregătit. Iar de nu fi nimic, atâta pagubă. Ia să văd ce mai scriu ziarele astea. Ia zi. Uite, vezi? Uite aici. Aici scrie că e posibil să se evite războiul. Vezi? Uite. Da, da. Domnul Pop, aveți o telegramă? Da, vin imediat. Intră. Hai. O telegramă. Dar de unde o fi, Sabine? Apoi, domnul David, de unde să fie? De la război. Bine. În 24 de ore trebuie să mă prezint la regiment. Davide, stai. Davide, nu trebuie să pleci acum. Așteaptă până mâine dimineața. La Bistrița se ajunge cu trăsura în 3 ceasuri și dacă pornești mâine, încă sosești mai curând decât e nevoie. Nu trebuie să pleci acum. Bine. Fie cum zici tu. Nu, te rog să nu mai plângi. Apoi, orice s-ar întâmpla, să se întâmple. Lasă, Davide, că poate nu fi nimic. Doar n-a nebunit lumea să se încaiere din senin. Nu. Fii liniștit, nu o să fie nimic. Nu o să fie nimic. Dragul meu, să ai grijă de tine, da? Să-mi scrii, David. Elvira, draga mea, de-o muri? Davide. Să ai grijă de Titi, de gospodărie, de tine. David. Fii tare, Elvira mea. David. David, să te întorci sănătos. Lasă că Dumnezeu ne apără, da? La revedere, dragul meu. La revedere. Doamne ajută. Doamne ajută. Numai Dumnezeu poate să știe ce-o fi. Îmi voi face datoria.
Bietul om s-a dus. Aici datoria e moarte. Până acum am uitat să-mi închipui că războiul înseamnă moarte. Dar m-am lămurit repede. Am înțeles și m-a întărit mai mult. Gândul morții nu m-a mai înfricoșat. Moartea e pentru oameni. Camarazii mă privesc cu puțină invidie și comandanții cu respect. Am primit medalii și cruci să mă răsplătească. Răsplată pentru datorie. Ridicol. Draga mea soție, zilele, săptămânile, lunile trec mereu și războiul ăsta nu se mai sfârșește. O biruință mare nu folosește cât o picătură mică de iod pe rana unui ostaș. Și biruințele atrag înfrângeri și înfrângerile alte biruinți și războiul ține. Războiul lung a făcut din civilii neștiutori ostași de frunte. Și din Serbia m-au trecut în Galiția și din Galiția iar în Serbia și pe urmă în Polonia. M-am bătut în mlaștinile Pripetului și pe malurile Dvinei, iar în cele din urmă am ajuns în Valea Isonzului, unde m-am statornicit. Au trecut 2 ani și n-am prea cunoscut zile fără trosnituri de tunuri și fără lătrat de mitraliere. Îți trimit sărutări ție și lui Titi și speranțe că în curând se va sfârși. Voi veni, vom fi iar fericiți și tihniți. Acum viața se scurge într-o văgăună săpată adânc în stâncile Carsului, în dosul liniei de foc la câțiva pași. Am un pat ticluit din scânduri verzi și o saltea moale luată dintr-un sat părăsit și lumina electrică adusă și pusă în adins spre a ne batjocori mizeria. Aici trăiesc acum împreună cu un capitan croat, un locotenent și 2 sublocotenenți unguri care toată ziua înjură și oftează după pace. Viața de-abia se urnește din loc aici, ca o apă mare cărea nu-i se vede cursul. Vă sărut, dragii mei, și sper să ne vedem curând. David. Ei, cine e? Ofițerul Alexe Candale. Oh, dragul meu prieten, intră, hai, intră, bine ai venit. Dă-mi voie să te sărut. David, dragul meu, nu te-am mai văzut de mult. Ce bine că te văd, Alexe. Sunt luni de zile de când n-am mai auzit un cuvânt românesc. Nu te-ai prea schimbat, Alexe. Cum erai acum 10 ani, ești și astăzi. Dar vremurile s-au schimbat cumplit, David. De 3 ori am fost rănit și nu știu pentru ce. Eu nici măcar zgâriat n-am fost. Și se împlinesc 2 ani de când mă bat neîncetat. Cu sârbii, cu rușii, cu cazacii, cu italienii. Cu toți m-am lovit. Ne vărsăm sângele prin țări străine și nu știm pentru ce. Dar ce avem noi cu sârbii? Ce avem noi cu rușii, ori cu italienii? Ce avem? Spune tu, că eu degeaba mă întreb. Ce ne-au făcut și ce le-am făcut? Și cu toate astea ne măcelărim de atâtea luni de zile. Tu habar n-ai cât s-au prăpădit din flăcăii noștri. Cât sânge românesc s-a vărsat. Au rămas satele pustii. Și toate degeaba. Înțelegi tu? Degeaba. Ce va răsări din marea aceasta de sânge românesc? Din pământurile îngrășate cu cadavrele noastre? Crezi tu că vom avea noi vreo mulțumire? Crezi? E îngrozitor ce se petrece cu noi. Alții, cel puțin, știu că se slăiesc pentru ceva. Alte neamuri. Dar noi? De ce? Datoria, Alexe. Datoria. Datoria. Orice datorie are margini. Trebuie să plec, David. Te las cu bine.
Alexe e pornit rău. Așa a fost totdeauna. Datoria. Alexe numai de boroboațe s-a ținut la Cluj odinioară. Veșnic avea certuri. Ba cu studenții unguri, ba cu profesorii, ba din pricina manifestațiilor. Voia triumful dreptății. Și cine mai știe câte altele. Adică, de ce ceartă? Hărțuială. Ce folos? Parcă românii nu vor fi tot români, oricât s-ar căzni să europsească. Poftească oricine să facă pe Vasile Precup, ori pe Toader Hârlău, să nu mai umble în opinci și să nu mai doinească. Va să zică, toate ciorovăielile în privința aceasta sunt vorbe de clacă? Și la urma urmelor, ce-au folosit frământările? Poate că mai rău au otrăvit sufletele. Poate că asta e realitatea. Celelalte visuri și închipuiri. Drohle, meine Herren, was ich seit Jahren vertreten habe, wäre ein Glück in ganz Europa. Ce s-a întâmplat, domnule capitan? Tu, dumneata, nu știi? Dumneata dormi? Dumneata chiar nu înțelegi? Nu mai țipa, domnule sublocotenent. Lasă că-l lămuresc eu pe camaradul Pop. S-a întâmplat, amice, că românii dumitale ne-au sărit în spate. Ca niște bandiți, ca niște tâlhari, s-au repezit în Ardeal. Poate că în clipa asta sunt în satul meu. Poate că ticăloșii acum devastează casa mea părintească. Eu ce pot să vă spun, domnule locotenent? Eu nu știu ce să vă spun. Domnule capitan, domnule locotenent, un rămășag că-i pare bine. Zadarnic, are sânge de trădător. Tu ce zici, camarade? Dar ce-mi pasă mie, domnule capitan? Ce-mi pasă mie? Eu știu că-mi fac datoria. Încolo... Ticăloșii, trădătorii, Transilvania! Haideți, domnilor, că nu se poate discuta cu românul ăsta. Trebuie să fiu liniștit. Ce-mi pasă mie? Ce am eu să mă amestec? Auzi, trădători valai, ticăloși. 2 ani. 2 ani. Mi-e dor de Elvira și de Titi. Oare să fi avut dreptate Candale când mă întreba de ce ne vărsăm noi sângele? Și capitanul ăsta cu acuzația lui idiotă. Românii ne-au sărit în spate. Românii! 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 Cum ar fi ca în toată Transilvania să fie numai români? Ce-ar fi? Chiar și honvezii să fie sub comandă românească? Nu se poate. Auzi ce copilării? Copilării. Prea ar fi copilării. Românii au intrat în Ardeal. Poate că au ajuns și pe la noi. Poate că acum Solgă Birăul e român în Năsăud. Ce ziceau camarazii? Dușman. Dușman. Mi-aduc aminte că cu vreun an în urmă în Galiția, un val de ruși ajunsese până la piedicile de sârmă ghimpată în fața tranșeei. Câțiva începuseră să taie sârmele cu foarfece grele, când am poruncit să latre mitralierele. 2 minute a ținut toată afacerea. Printre glasurile de suferință și de spaimă am auzit o jeluire. Mama, mama, sufletul meu, mamă. Mi-aduc aminte că un flăcău de pe Someș mi-a zis cu milă: auziți? Muscalul se vaită pe românește.
Fie ce-o fi, am zis. Dacă e muscal, e dușman. E îngrozitor să se ucidă frate pe frate. Ce-aș face eu să fiu acolo în fața lor, cu mitralierele mele? E cumplit. Frate cu frate. Aici știu că îmi fac datoria și nu-mi mai pasă de nimic. Îmi voi îndeplini datoria până la capăt. Datoria. Ce faci, David? Da, tu, Alexe. Eu voi trece la ei noștri îndată ce voi putea. În orice caz, știu că n-am să trag niciun singur foc de pușcă. Mai bine să mă omoare ei pe mine decât să lovesc eu pe unul din trânsii. Nu? Da, datoria? Da, jurământul? O să-i strivim pe valahi. Au tăbărât pe noi ticăloșii. Să-i strivim pe valahi. Ce ură! Ce mă mai necăjesc zadarnic? De ce? Datorie e datorie. De ce adică mă prăpădesc cu firea? De ce să mă chinuiesc? Eu sunt de vină că trebuie să mă duc acolo? Eu n-am vrut. Nu vreau. Mi-e groază. Dar trebuie să-mi fac datoria. Trebuie. Am ajuns și la Arad. Trupele au fost debarcate și trimise într-un lagăr, afară din oraș, unde mai poposește un regiment, sosit cine știe din ce parte a Rusiei. David Pop! Întocmai! Emil Oprișor! Era mai să nu te recunosc! Fără barbă și fără mustăți, așa? Le-am sacrificat pe altarul patriei de frica legioanelor. Dar bine, dragă, tu ofițer, dar ce ai pățit? Eu credeam că trândăvești la năsăuți și acum faci parte din comisiunea care iese cu prapuri și icoane să întâmpine pe dorobanții români, he? Ce zici? În frumoasă încurcătură ne-au aruncat întâmplările acestea și pe noi, cei care suntem la datorie. Emil, tu ce zici? Ce zic, dragul meu, ce zic? Zic că trebuie să ne facem datoria. Iată, există oare altă posibilitate? Eu nu văd. Doar să o ștergi la dușman. Alta însă nu se poate. Întâi fiindcă ai jurat și ești obligat să ții jurământul. Eu nu admit trădarea sub niciun pretext, că o faci pentru țară sau pentru neam. Trădătorul e un ticălos, orice motive l-ar îndemna la trădare. Pe urmă, chiar presupunând că ai vrea să treci la dușman, întrebarea e: poți? Eu cred că nu. Fii sigur că pe noi ne supraveghează mii de ochi. O mișcare suspectă și te trezești cu glontele în spate sau, în cazul cel mai rău, cu ștreangul. Și apoi, la urma urmelor, dușmanul e dușman. Dacă trage el în tine, tu să nu tragi? Slavă Domnului, mai român ca mine nu cred să fi fost mulți. Mi-ar fi drag și poate că sufletul meu dorește chiar izbânda dușmanului. Dorește în adâncul său ca Ardealul să fie românesc, cum se cuvine. Deși, să spun sincer, nu prea cred. Totuși, în situația în care ne aflăm, noi nu putem decât să ne facem datoria până la moarte. De altfel, eu îți mărturisesc, aș prefera să cad de gloanțe românești decât de rusești. Murind așa, voi avea impresia că mor, măcar în sens negativ, pentru triumful românilor. Ce lezne se găsesc toate argumentele. Ei, David! Te salut, prietene. La revedere, camarade. Iată un om fericit, care știe ce are să facă. Și Candale și Oprișor
au argumente tăioase și uluitoare. Eu ce pot să fac? Să mă revolt? Să sufăr? Și să gem? Ce obosit sunt. Mâine. Și mâine e o zi. Tatăl nostru care ne ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Domnule? Domnule ofițer? Domnule ofițer, treziți-vă. Ce-i, mă, băiatule? Ce e? E miezul nopții? Ce s-a întâmplat? Ați primit o scrisoare, domnule. Ce bucurie! Mulțumesc, omule! Mulțumesc! Apoi eu plec, domnule. Noapte bună. Noapte bună, noapte bună! E de la Elvira, draga mea soție. Ia uite, îmi scrie că Titi vorbește mereu de tata, că s-a făcut mare și cu minte, că se joacă numai de războiul. Elvira mea e necăjită că nu găsește lucrători. Păi da, că toți bărbații s-au dus la război, arde la focul de război. S-au scumpit toate de nu mai e de trăit. Și mai spune că mai toți funcționarii au fugit la Cluj, iar unii chiar la Budapesta, încât au rămas numai românii, care însă trăiesc cu frica în spate. Că-și cine știe ce-o fi dacă vor începe să se bată și pe acolo și să tragă cu tunurile, să prăpădească tot ce le mai rămas bieților oameni. Dar știa, săraca, prin ce trec eu acum. Dar știi. Doamne ajută! Ce dor îmi e de acasă. Elvira, cu surâsul ei supus, cu ochii ei calzi, îngăduitori, veșnic blândă, silitoare, iar Titi, cu graiul lui drăgălaș, cu gingășiile lui fermecătoare. Mă mir cum nu și-a dat seama atâta vreme în ce vălmășag mohorât trăiesc. Sânge, moarte, schije de obuze, sâsâii de gloanțe, troznete, explozii, murdărie, sudoare. Ah, ce viață! Și-am trăit-o 2 ani încheiați, fără să mă gândesc o clipă la viața cealaltă, cea adevărată, fără să o doresc măcar. Ce frumoase sunt locurile astea! Parcă sunt ca în povești. De ce voi fi bucurând așa ca un nerod? Parcă n-aș mai fi văzut destule râpe și sate și... Iată-mă iar în Ardeal. Uite cum îmi bate inima. Parcă ar fi primul bubuit de tun. Acum 2 ani. E de-al nostru. Au început și de acolo. Unde-s? Unde-s? Ei sunt. De acum începe. Ce s-a fi întâmplat? Unde s-au bătut? S-a sfârșit oare? Și care au biruit? Unde s-au luptat, domnule capitan? La flancuri, camarade. I-am respins sângeros. Dumneata ai fost în foc? Firește. Batalionul meu a susținut presiunea cea mai mare. Grea luptă, dragul meu, până la baionetă. Am avut și noi pierderi serioase, dar dușmanul a fost zdrobit de tot. Emil Oprișor e în batalionul dumitale? Ce-i cu el? Ce-a făcut? A căzut în mâna inamicului împreună cu 2 plutoane. Era flanc gardă. A fost înconjurat brusc și n-a avut încotro. A trebuit să se predea.
Hei, mare pierdere, spun drept. Mai bine pierdeam o companie întreagă decât să-l fi pierdut pe dânsul. Ofițer excelent, veșnic vesel, îndrăzneț, inteligent. Păcat de el. Salut, camarad. Poftă bună. Uite omul cu noroc. Aici e regretat, dincolo trebuie să fie felicitat. Ce nu face soarta când vrea? Candale a murit. Nu se poate. Nu se poate, locotenente. Nu cred. Un glonte i-a găurit fruntea. Moarte instantanee. Dar s-a luptat admirabil. Tot regimentul îl regretă. Mai cu seamă ofițerii care își reproșează pentru că nu îl bănuiseră că nu va lupta împotriva românilor. Ce vrei? Probabil că tot așa ești bănuit și dumneata. Situația dumneavoastră e foarte delicată. Evident, o înțelegem cu toții. De aceea și bănuirile sunt oarecum îndreptățite, nu? Am plecat. Poftă bună, locotenente. Va să zic că oprișor vrea și e hotărât să lupte, dar scapă teafăr și e privit bine aici, precum va fi bine primit și dincolo. În schimb, Candale, care și-ar fi tăiat mai bine mâna decât să tragă un singur foc, moare de glontele frățesc. Bine, dar nedreptatea asta e îngrozitoare. E înspăimântătoare. Atunci ce mă fac eu? Mie? Ce mi-e scris? Ce să mai îmi chinuiesc creierii cu gânduri când soarta e atât de vicleană? Îmi pare rău că m-am frământat degeaba atâtea nopți și zile. De acum nu mă mai sinchisesc. Ce-o fi să se întâmple? De-abia e 3 după miezul nopții. De vreme ați mai început-o. Arde var focul. Să-ți faci datoria. Asta e. Numai datoria îți dă liniștea și puterea sufletească ce-ți trebuiesc în viață. Care datorie? Orice datorie e sfântă. Soarta e afurisită. Soarta e crâncenă. Dar ce poți face împotriva soartei? Mă duc la băieți, la mitralieră. La marginea satului, în vale, e o linie lungă de puncte mișcătoare. Românii! Linia vine mereu mai aproape, cu băgare de seamă, cu popasuri, cu sărituri. E acum numai la vreo 700 de metri. Ar fi mai bine dacă vreun glonț ar veni și spre mine. Domnule comandant, dinspre noi, ce ordonați? Langsam. Încet. Încet. Foc! Comandantul e nebun, murim cu toții! Gloanțele astea parcă pe mine mă caută. Parcă ar ști că eu sunt. Doamne, ce sete mie!
găstat într-un cuptor. Hainele mă ard. Scrisoarea Elvirei. Trebuie să recitesc scrisoarea Elvirei. Acum e bine. Sunt mulțumit. Plutonier! Pune mâna pe el! Și fericit. Nu lăsa să scape! S-a sfârșit. Ne-a măcelărit nenorocitul! Ce bine că s-a sfârșit. Bine că s-a sfârșit. Se vede că ne-au înconjurat prin flanc. Pune mâna pe el, plutoniere! Dar ce-mi pasă? Frate, sunt român! Ne-ai tocat 5 ceasuri cu mitralierea și acum zici că ești frate, nu? Trădătorule de neam! Bine că se sfârșește. David, lasă că Dumnezeu ne apără, da? Datoria. La revedere, dragul meu. La revedere. Ați ascultat Catastrofa, dramatizare de Pușarot după novela cu același titlu de Liviu Rebreanu. Distribuția a fost următoarea: David Pop, sublocotenent, Mihai Constantin; Elvira, soția lui David Pop, Daniela Ioniță Marcu; Traian Hogea, director de liceu, Mihai din Vale; poștașul, Cristi Dionise; Alexe Candale, ofițer, Lucian Iftime; Emil Oprișor, ofițer, Liviu Lucaci; capitanul croat, Cristian Simion; locotenentul ungur, Mircea Constantinescu; sublocotenentul ungur, Marius Rizea; un capitan necunoscut, Angel Popescu; un locotenent secui, Daniel Tudorică; ordonanța, Marius Călugărița; mitraliorul, Alin Potop; capitanul român, Constantin Florescu; plutonierul român, Dan Klucinski; o femeie, Octavia Dicu; muzică originală de George Marcu; redactor, Costin Tuchilă; regia de studio, Janina Tudor; regia de montaj, Monica Wilhelm; regia tehnică și muzicală, Mădălin Cristescu; regia artistică, Mihnea Chelaru. Ițic Ștrul dezertor. Dramatizare de Andreea Chelariu după novela cu același titlu de Liviu Rebreanu. Regia artistică, Mihnea Chelaru. Hai, Ițic. Trebuie să călcăm fix pe urmele patrulei de ieri. Ai înțeles? Înțeles. Și ține capul la jos. Îl țin. Vrei să ne vadă inamicul? Îl țin. Hai. Stai. Inamicul. Aici începe pădurea de faci. Hai să ne odinim, moleacă. Hai să ne hodinim, domn Căpru.
Foc ai? Ia. Hai să mergem. Hai. Tare-i ursuz astăzi. De mult n-am mai văzut soarele. Cum ai zis? Soarele, zic. Nu se mai arată de mult. Da. O fi târziu, domn Căprar. Să nu ne apuce noaptea prin pustiurile astea. Noapte. Numai Dumnezeu știe câte se pot întâmpla până la noapte. De aici o luăm spre stânga. Urmăm liziera pădurii. Hai. Chiar nu-și dă seama? Domn Căprar, a nebunit? Noi mergem spre liniile dușmane, dar parcă ne și întoarcem cumva către ei noștri. Aici. Doar nu să se vâre chiar printre liniile de foc. Să fim împușcați poate chiar de ai noștri. Și de ce tace omul ăsta? Domn Căprar e un om glumeț. Tot batalionul știe că nu-și pierde voia bună nici în clipele cele mai crâncene. La asalt, totdeauna cu capela într-o ureche și chiuind ca la nuntă. Da, și când era hangiul la noi la Fălticeni... Hai salut, supune. Hai noroc. Dai o cinzeacă? Cum nu? Așa. Să trăiești. Noroc. Cum merge? Așa și așa. Știi doar, noroc cu târgul de joi. Aha, bine și așa. Mai dai una? Da. Hai. Să trăiești. Noroc. Auzi? Vreau să te rog și eu ceva, dar nu te superi. Zi. Ițic, dacă nu poți, nu-i bai. Hai, dom'le, spune odată, ce? A venit unul la mine cu niște bouleni. Așa. De vânzare. O frumusețe. E echilipir. Ai nevoie de niscăiva parale, a? Băi, ți-i dau repede înapoi. Mai dai o cinzeacă. Da? Hai, să trăiești. Acum, el a ajuns căprar, iar eu am rămas soldat prost. Păi ce să fac dacă am fost prea sfrijit și nu m-au luat la oaste până azi? Când războiul nu mai caută cine și cât e de voinic, ci îi trimite pe toți în foc. Dacă stau bine să mă gândesc, nici până azi nu mi-a întors datoria. Vezi, mă, Ițic, am ajuns noi până aici și nici măcar datoria aceea nu ți-am plătit-o. Doamne, cum de nu ți-am plătit-o? Lasă, Ioane, că ai vreme să mi-o plătești. Numai să scăpăm cu viața. Așa, bine zici. Să scăpăm cu viața. Pune mâna pe buscă și trece linie! Nu vreau! Nu vreau! Înțelegi că nu vreau! Trece lupta, fricoșule! O să murim! O să murim! Înțelegi că o să murim! Mă nebunul ce ai? Nu vreau! Nu vreau să mor! Nu vreau, Vasile, înțelege-mă! Pune mâna pe pușcă și trage! O să murim, Vasile!
Ce fel de război mai e și ăsta, că nici nu știi pe cine omori? Frar, uitați-vă ce au făcut lui Martin! Lasă-l! Trecem la atac! Cum o să-i spun eu nevestiții? Cum o să-i spun eu? Lasă-l, n-auzi! Nu mai poți face nimic pentru el acum! Hai băieți! Mai vioi! Că nu stăm la bal! Zic acum! Înainte! Atunci mi-am dat seama că nici în război nu mai mor oamenii așa repede. Și nici gloanțele nu mai nimeresc toate. Și am prins curaj. Poate am să primesc și o medalie pentru fapte de vitejie. Ce mândri vor fi ai mei. Doar ai mei? Ce zic? Tot satul. Dragă Ițic, mă bucur să aud că ești sănătos. Sper să nu mai dureze mult războiul ăsta îngrozitor. În fiecare zi vin vești de pe front. Copiilor le este dor de tine. Te rog din suflet, mai astâmpără-ți vitejia și ai grijă. Te sărut și te așteptăm întreg acasă. O să mă întorc. O să mă întorc. Decorat. Asta dacă vrea și locotenentul cel nou. Om rău. O vorbă bună nu mi-ar spune. Se poartă de parcă ar vrea să mă vadă mort. Uite că ieșim din pădure. Ai ordinit să mă omor, domn Căprar? Eu? Da. De ce umbli să mă omor, Ionic? Ia taci. Ia taci. Ce fac? Ia taci. Unde merge, domn Căprar? Ce-ai spus? Poate că el știe și nu-mi spune. A spus că unde merge. Asta e să vezi. Te pripică. Ca ce? Hai, Ițic. Hai să mai mergem. Nu mai pot. Nu mai pot, domn Căprar. Ce spui? Am spus că nu mai pot. Nu mai vreau să merg. Să știu de bine că... mă omor, de eu nu mai pot de aici. Ia seama, Ițic. Ia bine seama. Nu te apropia. Ițic, lasă arma. Nu te apropia. Ițic! Stai că trag! Băi! Hai, mă, Ițic. Hai să mergem. Hai după mine. Domn Căprar? Hai! Stai că viu și... Ioane, stai molcom, n-auzi? Stai că viu și... Hai, mă, n-auzi! Dacă scap acum, poate îmi dă domn locotenent permisie. Măcar o săptămână. Poate îmi dă și medalia. Am ajuns? Domn Căprar, am ajuns? Mi se pare că suntem chiar în fața companiei noastre. Bine zici. Uite acolo. După coasta aia lină, în satul ăla, inamicul. Ițic, până aici te-am adus eu. De aici încolo poți te duci și singur. Unde? Unde să mă duc, Ioane? Dincolo. Și de ce? De ce să mă duc, Ioane? Ce-ți mai bați gura degeaba? Bucură-te și pornește. Alminteri. Alminteri? Alminteri ce?
Alminteri. Deci e adevărat. E adevărat, nu? Nu mă lăsa, domn Căprar. Nu mă lăsa. Cum să mă duc eu acolo, Ionică? Cum? Nu pot! Nu ți-e milă de mine? Nu măcar de nevastă mea și de copiii mei? Acolo mă omoară dușmanii, Ionică, mă omoară, tu înțelegi? Nu te omoară. Ba, mă omoară. De asta să n-ai grijă. Că doar de aceea te-am adus până aici, aproape. Nu vezi? Ridici mâinile în sus și urci cu asta încet. Nu te atinge nimeni dacă nu mergi cu gând rău. Păi dacă e așa, bine că știu. Nu mă mișc de aici nici mort. Lasă că am priceput eu ispita, că nu-s prost. Vrei să mă faci dezertor, ai? Mă mir că nu ți-e rușine, Ionică. În cartea de nu ne-am cunoaște de acasă. Rău-ți șade, Ionică. Zău așa. Adică ce ți-am greșit eu ție de umbli să-mi lași familia pe drumuri și să mă faci și pe mine să nu mă mai pot întoarce acasă niciodată? Ei, ia că nu vreau. Nu vreau să fiu dezertor. Nu vreau! Nu-i fi vrând tu, pe de ce ți-e frică nu scapi. Minți. Degeaba nu vrei tu, că tot dezertor ești. De ce să fiu? De ce să fiu dacă nu vreau să plec? Eu nu fac datoria. Nu lupt eu ca oricare. Așa-i, mă, Ițic. Dar eu n-am ce să faci. Crede-mă, măi, frate. Ordin. Auzi? Ordin de la domnul cotenent. Uite, acum tu nici nu mai ești în compania noastră. Raportul a plecat de azi dimineață. Ițic Strul, dezertor. De ce? Nu pot. Nu vreau. Ba să vrei. Să vrei, mă, Ițic. Trebuie să vrei, că altfel nu se poate. M-am gândit și m-am frământat de-am ajuns toată calea până aici și vezi bine că nu se poate altfel. Ce-am greșit? Cu ce am greșit păcatele mele? Cu ce am greșit? Parcă eu pot să știu. Nu sunt eu de vină. Ițic, vezi tu bine. Mie, domnul locotenent, mi-a ordonat să... Să mă omori, eu? Zi, să mă omori? Da. Să te omor. Și să te îngrop. Să nu ți se mai afle nicio urmă. Acum vezi bine, mă, Ițic. Vezi bine că nu te mai poți întoarce înapoi. Hai de sufletele noastre. De apoi eu mă duc. Mi se pare că ne-au zărit cei de dincolo și trag după noi. Rămâi cu Dumnezeu, Ițic. Nu vreau. Nu vreau. Ioane, nu vreau. Să nu mă mărești, omule. Că pe urmă e mai rău. Păi eu te învăț cum să scapi și tu mă ți iei să mă apuce noaptea. Ia seama. Să nu te puie ceasul ce rău. Să te întorci înapoi, Ițic. Că mă bagi și pe mine în năpastă. Iar tu nu scapi. Hai. Ioane! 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 Ce-ai făcut, Ițic? Lași-o!
Nu vreau. Dezertorule! Un dezertor, asta ești. Nu vreau. Dezertorule! Cum am să dau ochii acasă cu copiii mei? Rușine să-ți fie! Cum am să mă mai întorc eu acasă? Doamne! Lașule! Ați ascultat Ițic Ștrul Dezertor, dramatizare de Andreea Chelariu după novela cu același titlu de Liviu Rebreanu. Distribuția a fost următoarea: Ițic Ștrul, Marius Rizea, căprarul Ion Gheoagă, Lucian Iftime, nevasta lui Ițic, Mihaela Bețiu, Vasile, Dan Klucinski. În alte roluri, Daniel Tudorică, Ioana Chelaru, Octavia Dicu, Alin Potop. Muzică originală de George Marcu. A interpretat Roberto Grigore. Redactor Costin Tuchilă. Regia de studio Janina Tudor. Înregistrări de teren Bogdan Dumitrescu și Cătălin Coman. Regia tehnică și muzicală Mădălin Cristescu. Regia artistică Mihnea Chelaru. Hora morții. Dramatizare de Pușarot după novela cu același titlu de Liviu Rebreanu. Regia artistică Mihnea Chelaru.
să mor. Mor. Am să mor. Cătănie, oală grea, azi la poarta mea. Cătănie, oală grea, azi la poarta mea. De ce ați amuțit, mă? Cântați! Hai, mă, cântați! Că bine crești, boroiule. Cum taci, cum te cuprind grijile și dorurile. Că zău așa, măi, oameni de treabă. Așa, Fodore, așa, tată. Haramule, tu ce clocești, mă? Ești posomorât, a? Apoi ție lesne să batjocorești. Ție ce-ți pasă ori că trăiești, ori că te prăpădești? Dar eu am copii și moșie și nevastă. Și rămân copiii pe drumuri. Și nevasta rămâne. Taci, bre, nu te teme că nu mori. Am să mor, boroiule. Simt eu bine că am să mor. Eu nu mor. N-am să mor. Păi de ce să mor? Ziceți, feciori! Cântați! Cătănie, boală grea, bas la poarta mea. Cătănie, boală grea, bas la poarta mea. Bă, dar tare pricăjit e haramul ăsta. Nu s-o supăra pe el. Deși mi-a luat-o pe Ileana. Adică au dat-o părinții, Paraschiva și Grigore Bulbuc. Ne iubeam. Ne iubeam și când am plecat a doua oară în Bosnia n-am mai venit până peste 2 ani. Și nici cărți n-am mai primit de la Ileana. Și atunci am găsit-o pe Ileana măritată cu Ion Haramu și cu un copil în brațe. Și am scuipat-o în obraz. Dar pe urmă am aflat de la oameni că Ileana s-a împotrivit cât a putut, că l-a purtat cu vorba pe Haramu 1 an de zile și că până la urmă a simțit-o taso cu vicleșug și a început să o bată și a bătut-o până a muiat-o. Baba Filoana, moașa satului, mi-a povestit că Ileana o duce într-un plâns cu Haram. Îți trebuie boroiul, hai! Pe boroiul aștepți, hai! Și mi-a mai povestit cum o sună pe Atasu și cum îi striga. Vrei caliție? Vrei sărăcie? Hai! Ori te duci după Ionică, ori îți succes ghețul! Lui Ionică i-a dat bătrânul Haramu 17 locuri, o tablă mare de pădure, 3 perechi de boi ungurești, nu știu câți cai, 2 vaci, șvaițăre și o turmă întreagă de oi, și casă de piatră în sat, și alte 2 case la câmp. Mai vorbim așa când se nimerește. Haramu se simte vinovat și mereu caută să mă îmblânzească. Ba, odată m-a îmbiat că îmi dă pe soră sa de nevastă și mi-a spus că îi dă 6 locuri și o casă și o pereche de boi. Eram la cârciumă și i-am zis să audă toți că nu mă mai însorbă, rămân holtei cât o-i trăi. Haramu a priceput și a tăcut. Așa au trecut 6 ani. Când a venit porunca împăratului să pornească bărbații la război, tot satul s-a bocit. Numai eu m-am bucurat. De moarte nu mi-e frică. Iar de ce am lăsat acasă, nu-mi pare rău. Sunt singur cuc, cu inima deșartă și fără nicio nădejde. În ajunul plecării însă m-am pomenit cu Ileana. M-ai iertat? Te-am iertat, Ileana. Iartă-l și pe dânsul. Ai grijă de el și ocrotește-l și nu lăsa să-mi rămâie copiii fără tată. O fi cum o vrea Dumnezeu, Ileana. Am să mor. Am să... De moarte să nu ți-e frică, Ionică. Moare cu e scris să moară. Eu am să mor, boroiule.
Pare să știm unde ne duce, boroiule. E unde vrea împăratul. Bă, tu să te ții după mine, Ionică, auzi? Mă aud. Că de mine nu s-a agață moartea, bă. Are suflet bun, boroiul. Dacă n-a zis el nimic atunci. Acu satele. Acu... Doamne ferește. Ia uite, Ionică. S-a noptat de binele. Opriți-l, mă, că sari din tren! Nu lăsați, feciori! Bietul băiat, era să sară din tren. Are coșmaruri. Hai, mă, stai liniștit. Nu-i nimic. Hai. De ce? Culcă-te. Intrăm în horă, Ionică. Intrăm. Ce zici, boroiule? Soldați, ascultați comanda la mine! În coloană înainte! Marș! Inamicul e aproape, feciori. În curând primim botezul de sânge. Fiți bărbați! Românul viteaz, fiți români! Împăratul! Români! Mușcari! Dușmani! Curaj, copii! Doamne ajută! Doamne să fie! Doamne ajută! Apără și S-a isprăvit. Am să mor. Uite, aici un sat. Da, mă, uite, un sat. Vezi, camarade, pe aici au cules bucatele. Alți oameni, altă țară, alte obiceiuri. Ce bucate frumoase mai aveam pe la noi. Acum o să le strângă ciorile. Ce putem spune? Asta e războiul. Aici? Soldați! Atențiune! Hai! Băieți, hai la joc! Că cine știe dacă o mai apuca ziua de mâine? Nu te lăsa, Fudore! Ia uite, Ionică, munițiile. O să plouă, boroiule. Ia uite tunurile. Dar cum începe? Bine că începe. Noi, doctorii, suntem pregătiți. Avem paie proaspete în căruță. Bă, Ionică, bă, tu știi pentru ce sunt, bă, căruțele astea? Pentru răniți, bă. Și dacă ești pe moarte, în ele te aduce să mori. Pe mine nu mai trebuie să mă aduc aici. Ce să mă mai aducă? Ce tu te îmbați, bă, capul, păcătosule, cu moartea? Ce tot trâncănești? Și dacă mori? Dacă mori ce? Adică ce mare-i pagul, băi? Are cine să te îngroape. Boroiul vrea moarte. Cum o da Dumnezeu Sfântul. Fie voia lui. Uite tunurile. Tunurile noastre. Tunurile noastre, boroiule. Uite tunurile noastre. Ne-au zărit muscalii, bă. Și dau noi cu tunul. Da, noi n-avem tunuri. Avem, uite-le. Nu știu cum, boroiule, dar parcă-ți dă fier. Nu mai pasă de nimic. Acum să mă trăznească un glonț și nici n-aș câgni. Adică ce? O viață are omul. Așa, mă, boroiule. Sâng, drept, sâng, drept.
O, Doamne Dumnezeule, tunarule, fratele meu, vrei o gură de apă? Ha? Păd mare. Și voi, fraților, cine știe câți o să scăpați. Bietul tunar avea capul bandajat cu zdrențe. Am să mor. Cum am ajuns aici? Ce caut aici? Vede, boroiul merge înainte. De ce mi-o fi vrând boroiul moartea? Am lăsat o tava din luncă neadunată. Să nu fi dat vă ploaie, să o prăpădească. E muncă de 7 bărbați. Și ce o tavă! Mătase, nu altceva. Las că are grijă Ileana. Dar trebuie să ia femei la o tavă. Da? Femei? Bărbații au plecat toți. Mulți au plecat. Cine știe cât s-o întoarce. Zi, vine? Da, vine. Zi de post. Poți să postești aici? Doamne ferește, ce post! Mănânci ce apuci. N-am luat nimic în gură de ieri dimineață. E foame. Am plăcinta de acasă, făcută de Ileana. Poate că mănânc pentru cea din urmă oară. De unde să știi? În războiacul trăiești, acum ești mort. Doamne ferește. Unde-s muscalii? Unde-s? În fața nu se vede decât spatele lui Boroiu cu ranița și cu bidonul care zângăne necurmat și vârful șepcii. Unde-s muscalii? Auzi, război fără muscali. Rușine! Muscali! Vin muscali! Nu văd nimic! Unde-s muscalii? Ești orb, nu-i vezi? Glonțul. Se ține glonțul de mine. Se ține. Frate Boroiu, a căzut vreunul de-ai mei? Nu m-am uitat înapoi, domnule ofițer. Înainte! Unde-s muscalii? A căzut. E Fodor din Măgura, l-a omorât. Și Trifon Mocanu a căzut. Se ține glonțul de mine. Unde-s muscalii? Unde-s? Nu mai putem merge înainte. Au căzut mai mult de jumătate. Muscalii, Boroiule! Uite dușmanul! Uite! Bine! Trage, halamule, că ne prăpădim! Adică de ce să mor tocmai eu? Lasă moară alții, care n-au la ce să se întoarcă acasă. Nu mor pentru că nu vreau să mor. Nu mor. Nu mi-e frică. Sublocotenentul l-a lovit. I-a zdrobit umărul săracul. Cine n-are noroc să fii cu stea în frunte și nu te iartă glonțul. Mă tot gândesc la o tavă din luncă, să nu fi dat o ploaie și să o fi stricat. Să o ia dracu de o tavă. Ia uite ce-mi frământă capul. Ioane, ia seama, uite-te la mine, Ioane. Vine o companie de întărire. Auzi? Când ajungi aici, sărim cu toții și înaintăm. Ioane, înțelegi? Ce vrea Buroiu? De ce se bucură? Crede că am să mor? Da, crede. Îmi dorește moartea de bună seamă. Și, după ce-i muri, se întoarce acasă și îmi ia pe Ileana. Are necaz pe mine din pricina Ilenii. Oho, Ileana ai? Crezi că am să mă prăpădesc pe aici? Nu mor, Boroiule. Nu vreau să mor. Piciorul meu! Ce să-mi tai piciorul? O să mor. O să putrezesc aici în șans ca un câine fără stăpân. Nu vine nimeni să-mi oprească sângele. Rămâne Boroiu cu Ileana. Rămâne... Aramule, ce e cu tine? Ce mă, unde te-a lovit? Gata, hai că te-am legat. Te-am legat, Ioane, gata. Nu-i nimic. Muscali!
Boroiule, frate, nu mă lăsa aici! Nu mă lăsa, frate, să mă prăpădesc în străini! Nu mă lăsa! Nu te las, mă, nu te las! Hai! Hai în spate! Hai că te iau în spate, hai! Hai, opa, op! Așa, gata, gata, gata. Taci că nu-i nimic, hai! Hai, hai! S-ai sprăvit, om! S-ai sprăvit! Boroiule, pușca! Mi-am uitat pușca în șans! Lasă-o dracu, bă, de pușcă! Bine că nu te-am uitat pe tine! Ne-au biruit muscalii! Sunt mulți, Ionică! Câtă frunză și iarbă, bă! Cu ce facem? Fugim, lumesc! Greu e, Ioane! Parcă aș duce în spinare un sac de pământ! S-au dus mulți de-ai noștri! Mulți, bă, mulți! Să vezi câți o să se ducă de acum înainte! Mulți de tot, bă! Mulți, Ionică! O, Doamne! Ilie Onu s-a dus în cap la Pocniclon. Și Georgia lui Bucur din Tihuț. Și Dolga Mihai. Știi, băiețandru ăla din Burgău, bă, care se ținea numai de drăcoveni. Toți s-au stins, bă, Ionică, bă! Dumnezeu să-i odihnească, mă! Pe Dumitru Hrișcă l-a nimerit drept în inimă. A mai alergat o leacă și apoi s-a prăvălit ca un bolovan. De nici vai n-a zis. Cine să-i mai știe pe toți? E plin câmpul de ei. Și șanțurile Gemionică. Urgia lui Dumnezeu, bă! Războiul, Ioane, așa e războiul. Sânge, moarte, durere, pacostea lumii, bă! Le-auzi, mă, cum șuieră? Pe mine mă caută, Boroiule! Simt eu că mă caută! Să spun eu una și bună, mă, Ioane. Glonțul se ține de ăla care se teme de dânsul. Auzi ce spun? Și când ți-o fi frică, să ți-i rămas bun, bă! Că ai pus-o de mămăligă, bă, Ionică, bă! Dar cum mor? Mor! Mor! Mie nu mi-e frică, Boroiule! Zău că nu mi-e frică! Mi-a căurit piciorul! Bine! Poate Dumnezeu a vrut în atins să mă scape din prăpădul ăsta, a? Căruțele cu paie! Mă duc la spital și îmi taie piciorul! Mi-l taie! Bine! Parcă nu mai sunt oloși pe lume! Ori cu un picior, ori cu două! Numai să știi că trăiești! Am nevastă! Moșie! Copii! Trebuie să trăiesc, mă! Trebuie să... Uite că acum ajungem, Ioane! Aici poate că or veni sanitarii să te ducă la căruțele alea cu paie! Nu vorbești, bă? Zici ceva? Nu vrei să vorbești, eh? Mi se pare mie că ți-e frică, a? Ia seama, Ioane, că frica nu e bună. Dacă vrei tu să taci, taci, bă. O fi leșinat. O fi leșinat, păcătosul. Mare e frica. Am ajuns, gata, haramul. Hai să te dau jos. L-a lovit glonțul în spate. De-aia nu mai vorbea nimic. Te-a bătut Dumnezeu, Ioane. Te-a bătut Dumnezeu, bă. Pentru că mi-ai zdrobit viața, bă, și pe a mea și pe a Ilenii. Ioane, auzi? Ne biruie muscali! Ne biruie muscali! Iar moare unul! Mulți mor! Dar nu mi-e milă! Îmi pare bine că trăiesc! Ce-mi pasă de alții? Altora le pasă de mine? A? Eu trebuie să trăiesc! Prislop! Amintire! Vise! Ileana! O, Doamne, cum plânge sărăcuța! Ai venit, Boroiule. A venit, Ileana. Bine că te-a adus Dumnezeu. Aș vrea să o iau în brațe și să o sărut, dar mi-e rușine. Mi-e rușine că s-a adunat o mulțime de oameni și toți zâmbesc și se bucură că am venit.
Acu, haideți la biserică cu Ileana, că ați așteptat de ajuns. Cum să meargă Ileana cu Boreu la biserică, mă? Doar Haramul n-a murit. Cum? N-a murit? Păi, așa bine. Uită-l pe Haramul. Are un picior de lemn și în piept o gaură roșie. N-ai avut grijă de el, Boroiule. Nu-ți ajute Dumnezeu Sfântul. Astea-s nebunii. Nu-ți ajute. Poate că într-adevăr n-a murit Haramul. Nu-ți ajute. Tu! Suflet ticălos de muiere. Iată, pe miriște, de-abia la vreo 600 de pași, se ridică un lanț de oameni. Cum se apropie? Ia uite, unul a întârziat. Trebuie să-l omor. Și Haramul, te pomenești că n-a murit. Se vede că m-am speriat. Dar nu vreau. Nu vreau! Nu vreau! Ah! Nu vreau. Nu vreau, bă. Mor. Și Haramul poate că n-a murit. Poate n-a murit. Ați ascultat Hora morții, dramatizare de Pușarot după novela cu același titlu de Liviu Rebreanu. Distribuția a fost următoarea: Ion Haramu, Cosmin Șofron, Căprarul Boroiu, Gavril Pătru, Vasile Fodor din Măgură, Lucian Iftime, Grigore Bulbuc, tatăl Ilenei, Gelunițu, Ileana, soția lui Ion Haramu, Irina Ungureanu, un soldat, Matei Constantin, al doilea soldat, Costas Mincu, alt soldat, Dan Klucinski, sublocotenentul SAS, Mircea Constantinescu, camaradul, Marius Călugărița, un doctor, Ionuț Chivu, tunarul, Daniel Tudorică, o țărancă, Octavia Dicu, popa Grozea, Cornel Mihalache, un țăran, Ion Arcudeanu, capitanul, Angel Popescu, în alte roluri, Dan Bobe, Ciprian Chiricheș, Denis Hanganu. Muzică originală de George Marcu. Redactor Costin Tuchilă. Regia de studio Janina Tudor. Regia de montaj Bogdan Golovei. Regia artistică Mihnea Chelaru. Producție a Teatrului Național Radiofonic, noiembrie 2018. Spectacole realizate în cadrul proiectului Scriitori români interbelici și Marea Unire. Proiect cultural finanțat de Guvernul României prin Ministerul Culturii și Identității Naționale.